Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât dragilor mei abonați, cum de asemenea și celor care poate sunteți pentru prima oară pe acest canal. Azi, așa cum v-am obișnuit, voi face o lectură atemporală, o lectură fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragii mei, nu uitați un amănunt important, și anume că voi vă construiți propriul viitor, așa că vă rog să luați în calcul decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Fecioară. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, Ascendentul în Zodia Fecioară, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Iar dacă nu veți rezona deloc cu această lectură, nu face nimic, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi Luna, Venus, Ascendentul sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Și înainte de a începe lectura propriu-zisă, trebuie să mulțumesc tuturor celor care prin faptul că au dat like, au lăsat comentarii, au distribuit, au făcut ca aceste lecturi și acest proiect pe care eu l-am început aici pe YouTube să ajungă la mai multe persoane, așa că mii de mulțumiri tuturor celor care au avut această bună voință. În altă ordine de idei, am două mesaje. Primul, că mi-am notat aici, pentru doamna Iorgu Mihaela, care nu știu, dânsa știe din ce motiv, înțelege total invers mesajele pe care eu le dau. Eu i-am răspuns la comentariu destul de neinspirat pe care mi l-a lăsat. Încă îmi păstrez bunul simț și respectul față de voi toți, dar am marea rugăminte, am un mesaj special pentru această doamnă Iorgu Mihaela. Doamnă, dacă nu vă plac lecturile mele, dacă nu înțelegeți termenii și cuvintele pe care eu le folosesc, un sfat prietenesc am pentru dumneavoastră, și anume acela: când nu înțelegi un cuvânt, este foarte simplu, trăim într-o epocă a tehnologiei în care dacă intri pe Google și pui o întrebare, primești un răspuns și acolo puteți obține definiții ale cuvintelor pe care eu ce să fac? Prin prisma faptului că ăsta mi-e felul de a fi, le folosesc în lecturile mele. Vă rog din suflet, nu mai dați mesaje care n-au nicio legătură cu ceea ce eu spun. Dacă nu rezonați cu informațiile pe care eu le aduc aici, nu eu, cărțile mi le transmit, nu face absolut nimic, sunt N și N canale de lecturi de tarot. Eu, sinceră să fiu, fără falsă modestie, mă bucur că am abonați care înțeleg termenii și felul în care eu fac lecturile. Așa că, dragă doamnă Iorgu Mihaela, nu vă mai obosiți să-mi lăsați mesaje. Sper, chiar îmi doresc, știu că e aiurea ce spun acum, dar chiar îmi doresc, pentru că vreau și știu că abonații care mă urmăresc pe mine sunt oameni de bine, sunt oameni care au o capacitate de înțelegere foarte bună, da, și înțeleg ceea ce eu spun, dar nu-mi veniți cu tâmpenii, vă rog frumos, cu cuvinte pe care eu nici măcar nu le rostesc și care nici măcar nu există în dicționarul explicativ al limbii române. Bun, am încheiat și am un mesaj pentru, cred că, sincer să fiu, din numele de pe YouTube, nu-mi dau seama exact dacă este o doamnă sau este un domn, este cineva, Chris, aia știu, și care mi-a lăsat un mesaj destul de îngrijorător, da? Trebuie să-i spun acestui abonat sau abonată că lecturile au caracter general, dragilor, și asta nu înseamnă că eu tocmai de aceea, în momentul în care fac lecturile, dau mai multe variante, dau variantele pe care mi le pot arăta cărțile, tocmai pentru că sunt foarte multe energii, voi sunteți foarte mulți, iar eu efectiv încerc să scot toate informațiile pe care cărțile mi le arată.
Da? Asta nu e o literă de lege că dacă acolo a apărut nu știu ce carte și eu am dat varianta, pentru că se poate întâmpla, asta nu înseamnă că e numai pentru o singură persoană. Nu este o lectură personală, este o lectură generală, așa că pe viitor, poate chiar și alte persoane să nu se sperie. Plus de asta, când vorbim de moarte, de multe ori ne speriem, cu toate că suntem conștienți că suntem datori cu ea la un moment dat. Da? Dar ce să facem, nu? Cărțile spun și ea face parte din viața noastră. De când ne naștem, suntem datori cu ea. Așa că, dragă doamnă sau domn Chris, sper că v-ați liniștit și acest lucru e valabil pentru oricare dintre voi. Da? Nu luați lucrurile la nivel personal. Da? Sunt lecturi generale, sunt lecturi de ghidare și plus de asta, așa cum îmi place să o spun, tarotul nu obligă. Tarotul decât prezintă anumite fapte, anumite energii pe care noi le putem schimba cu ajutorul propriilor decizii. Da? Bun, cam atât am avut de spus. Haideți să vedem, dragilor, care este energia voastră sau care este situația voastră actuală, să vedem ce ne spune Lenormandul. Astea două, bun. Haideți să vedem. Da, și avem o vulpe și copilul. Dragii mei dragi, se pare că există anumite... Este foarte interesant pentru că ne poate vorbi de asemenea de istețime, de inteligență, de un plan. Dar în același timp ne vorbește și despre ceva nou. Ori, unii dintre voi vă folosiți istețimea pentru a începe un nou proiect în viața voastră, ori pur și simplu eu aș spune că dacă aveți, de exemplu, propria voastră afacere, sunteți în pragul unei reușite, unei negocieri foarte bune, în care voi, practic, respectați un plan, un anume plan. Dacă vorbim, de exemplu, dacă vorbim de bani, e chiar necesar să fii un pic, să-ți folosești istețimea, mai ales dacă apare o investiție nouă. Mai ales dacă apare o investiție nouă. Deci cumva mare grijă, nu vă lăsați furați de imaginea de ansamblu. Da? Sunteți într-un moment în care încercați să aflați cât mai multe lucruri. Iar copilul sau fetița, cum avem aici, ne vorbește și de imaturitate. Deci o situație în care parcă ai un plan bine pus la punct, dar în același timp parcă te-ai grăbi, parcă ai avea acea atitudine de un pic naivă. Și nu este cazul. Nu este cazul. Dacă ai un plan bine pus la punct, oricum mai există cineva aici care vă cam urmărește pașii, vă cam încearcă să vadă încotro ei, ce faci, da? Nu sunteți singuri. Dar, într-adevăr, îmi vorbește de un nou început gândit, oarecum planificat. Acum el poate să fie pe orice plan al vieții. Mergem mai departe și haideți să vedem pe căprării, da? Pe capitole. Haideți să vedem în viața profesională ce vine pentru dragii mei din Fecioară în următoarea perioadă de când urmăresc această lectură. Și avem un paj de bâte. Dragilor, ori o veste bună care a ajuns la voi din punctul ăsta de vedere profesional, da, și a venit cu repeziciune pentru că voi
Sunteți într-o plină activitate, unii dintre voi. În plină activitate, exact cam aproape la fel, la aceeași energie. De ce? Într-un trecut nu foarte îndepărtat, acest paș de bâte îmi vorbește de stabilitate. Posibil ori vești care au schimbat favorabil ceva la locul de muncă, sau poate că a apărut un nou job, sau poate a apărut un interviu la care răspunsul a venit foarte rapid și a fost unul pozitiv. Avem sau o anumită situație la locul de muncă cumva s-a rezolvat într-un mod foarte rapid și eu aș spune foarte pozitiv. De asemenea, optul de bâte îmi mai poate vorbi de direcție, da? Cumva direcția către care tu mergi din punct de vedere profesional este una bună, da? Pot să apară, dacă n-au apărut deja, propuneri de joburi sau o activitate destul de intensă sau ceva pe comunicare, da? În următoarea perioadă, acest cavaler de spade îmi vorbește de intelect, dar îmi vorbește de foarte multă determinare. Sunteți oarecum, vreți să vă lansați așa, sunteți foarte motivați și vreți să vă lansați în forță, doar că vine de asemenea cu un plan. Nu te comporta copilărește, pentru că și acest cavaler de spade îmi vorbește de un plan. Sunt șanse de izbândă, dar trebuie să, cum să o spun eu, să o iei pe îndelete. Mai ales dacă e vorba de un nou job sau e vorba poate de noi responsabilități la locul de muncă, da? Ia-le în ordine, fă-ți un plan bine pus la punct, așa cum vedem și cu vulpea, pentru că în felul ăsta ai succesul garantat. Cavalerul de spade este, ca să zic așa, este renumit pentru faptul că nu prea are răbdare și de obicei se lansează așa în forță, fără să se gândească foarte tare. Tocmai de aceea vine și această atenționare de a fi motivat este foarte bine, de a fi determinat și mai bine, dar de a-ți folosi inteligența, da? Și să faci lucrurile așa cum trebuie, planificate. Haideți să vedem pe partea asta a bănuților ce vine pentru dragii mei din Fecioară în următoarea perioadă. Și avem un 10 de monede. Dragilor, ați avut într-un trecut nu foarte îndepărtat o stare destul de bună din punct de vedere familiar și material, dar aici ce s-a întâmplat? O dezamăgire, ceva legat de bănuți, ia să vedem. Da. Dragii mei, pe plan financiar, unii dintre voi treceți printr-o dezamăgire, posibil poate printr-o pierdere, unii dintre voi. Printr-o pierdere posibil de bani, că vorbim pe partea asta a banilor. Eu aș spune că ar trebui, cel puțin în acest moment, cum să zic eu, să încerci să păstrezi un pic de echilibru. De ce? Mai ales pe partea asta a banilor. De ce? Pentru că ar trebui să economisești, da? Să nu cheltui pe lucruri care nu prea au importanță. De ce? Pentru că în următoarea perioadă avem un turn. Avem un turn care vine cu mare grijă la bani. Trebuie să faci economie la maxim. Pentru că poate veni o schimbare foarte bruscă în viața ta, relaționată cu partea financiară, care te va cam da un pic peste cap. Așa că, dacă ar fi, să zicem așa, cam de acum ar trebui să începi să economisești, dar să fii un pic mai atentă la bănuți. Apare o schimbare bruscă, care în aparență este destul de negativă, pentru că te va transforma. Va veni cu o transformare foarte drastică pe planul ăsta financiar.
Trebuie să vă spun lucrurile astea pentru că astea mi le transmit cărțile. Eu aș mai spune că posibil, nu știu, unii dintre voi, ori poate datorită schimbării locului de muncă sau poate pur și simplu brusc ceva se întâmplă. Da? De unde provin banii tăi, ceva se întâmplă de la sursă de acolo. Și asta o să te cam da un pic peste cap. Posibil și acest lucru. Pe partea amoroasă, cei care sunteți într-o pereche, cei care sunteți într-o pereche, dragilor, se pare că ați avut foarte, foarte multă răbdare în ceea ce privește perechea voastră. Răbdare, răbdare, răbdare și nostalgie. Ia să vedem. Într-un trecut nu foarte îndepărtat, aș spune că au fost ceva probleme în relație, dar cumva s-au găsit rezolvări. De ce? Ați fost foarte răbdători. Totuși, în prezent, avem Marea Preoteasă. Marea Preoteasă care îmi vorbește de asemenea de înțelepciune, de răbdare, în așa fel încât în prezent cel puțin sunteți într-un moment așa magic, într-un moment în care parcă există foarte mult magnetism, așa un soi de mister între voi. Iar într-un viitor apropiat, aș spune cu acest 6 de cupe că, nu știu, aveți așa o energie de a cineva vă dă peste cap. E posibil ca pentru voi, dar pentru voi, să apară cineva din trecutul vostru care să vă cam tulbure și care să nu aibă legătură cu persoana existentă în viața voastră. Dar nu lăsați, nu vă blocați în trecut, pentru unii. Și este cineva cu care probabil că ați avut ceva cu foarte mulți ani în urmă. Foarte mulți ani în urmă. Nu e vorba de cineva care a apărut acum 1 an, 2, 3, 5. Nu, este cineva care e posibil să o fi cunoscut poate în adolescență. Da? Atât de departe înapoi în timp ne ducem. Sau poate unii dintre voi urmează o perioadă în care pur și simplu ceva din trecut vă trezește tot felul de nostalgii. Da? Ceva se întâmplă. Aveți așa o perioadă mai nostalgică în care trecutul cam își face simțită prezența. Haideți să vedem. Dar relația în sine se pare că este una destul de bună, ați depășit anumite probleme, da? Și există o atracție, există o înțelepciune aici de a face ca lucrurile să meargă. Cei care sunteți singurei, cei care sunteți singuri, burlăcei și burlăcițe, ați traversat într-un trecut nu foarte îndepărtat o situație destul de complicată, destul de negativă, momente dureroase, de decepție. Ați descoperit poate că s-au făcut anumite jocuri în spatele vostru și a avut loc așa o schimbare foarte dramatică. Da? Acum, trebuie să vă mai spun un lucru. Alții dintre voi posibil să fi cunoscut persoane noi. Doar că aceste persoane noi pe care voi le-ați cunoscut recent au promis multe și n-au făcut nimic. Și voi în acest moment sunteți, cum să spun eu, în situația în care efectiv tot amânați o anumită decizie în ceea ce privește dragostea, cei care sunteți singuri. De ce? Pentru că v-ați săturat de decepții. V-ați săturat de decepții, v-ați săturat de greșeli, v-ați săturat de oameni care promit și care nu se țin de promisiuni sau nu se țin de acele compromisuri pe care le fac. Avem un 5 de spade. În următoarea perioadă aș spune că nu e tocmai un moment foarte bun pentru voi, dragilor.
în a fi cu cineva pentru cei care sunteți singuri. Tocmai pentru că supraanalizați toate ofertele care apar în viața voastră relaționate cu dragostea, le tot dați ocol așa și în următoarea perioadă nu se întrevede că ați fi total pregătiți pentru a avea o nouă relație. Cumva decepția, aș cam spune cuvântul, decepțiile astea una după alta v-au făcut să vă cam pierdeți încrederea în oameni, dar eu trebuie să vă spun un lucru. Dacă s-au făcut greșeli de-a lungul vieții, asta înseamnă că dacă nu învățăm din ele în permanență vor apărea. Dar în general, odată ce ai făcut o greșeală, înveți din ea. Și a doua oară nu mai faci, dar asta nu înseamnă că trebuie să renunți în a mai încerca. Pentru că nu toți suntem la fel. Nu toți suntem la fel, suntem diferiți. Da? Așa că încercați să nu trăiți în aceste remușcări, în această stare melodramatică, că nu o să vă facă bine. Care este mesajul grădinii mistice? Și avem florile de perete, da? Sau florile de zid. Și spune așa: privește în miezul, cum să spun eu, în miezul concret al problemei și acolo vei găsi calea de ieșire. Acolo vei găsi soluția. Este, cum să spun eu, există, ca să o fac așa mai pe înțelesul tuturor, e ca și cum, știți, florile astea care se ridică așa, sunt agățătoare, da? Și care se ridică pe zid. Ele la un moment dat se strecoară pe unde găsesc, prin orice pori pe care îi are și mici crăpături pe care le are zidul sau clădirea respectivă, găsesc un loc să se agațe. Cumva situația unora dintre voi este de așa natură încât parcă nu mai vedeți, nu mai găsiți ieșirea din ea. Și acest mesaj, în concret, vine și spune, știi, fii atent, pentru că există fisuri. Da? Fii atent exact la partea concretă a problemei, a situației. Și în felul ăsta vei găsi acea cale de ieșire, vei găsi acel răspuns pe care tu îl cauți. Da? Trebuie să cauți în zonele în care de multe ori le tratezi cu indiferență. Eu spune că și o atenție la detaliu n-ar fi rea. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc din suflet pentru atenție. Desigur, dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut, pentru cei care sunteți noi pe acest canal, nu ezitați, abonați-vă, nu uitați de like-uri, de comentarii, de distribuiri. Iar încă o dată, pentru cei care chiar nu rezonează sau poate pur și simplu e o chestie de gusturi, da? Nu vă plac lecturile mele, dragilor, nu mai îmi dați comentarii care, sinceră să fiu, mă face să-mi pară rău de anumite persoane și de felul în care se exprimă și de felul în care înțeleg total eronat, total greșit ceea ce eu spun. Nu o mai faceți, pentru că o faceți degeaba. Eu am făcut un efort ca să răspund acelei doamne, mai mult pentru a o ajuta, efectiv. Dar am și eu atât de multe lucruri de făcut, încât de multe ori nu am timp să pierd cu tot felul de comentarii care chiar nu au niciun sens. Nu vă place, nu e niciun fel de problemă. Sunt atât de multe canale pe YouTube, în toate limbile posibile. Urmăriți acela care vă bine dispune, vă place, îl înțelegeți poate mai bine, poate posibil eu să fiu de vină și să nu mă exprim pe înțelesul tuturor. Dar dacă totuși există atât de multe persoane din toată lumea asta care mă urmăresc și care reușesc cumva să mă înțeleagă, chiar dacă poate se uită la aceste lecturi într-o altă limbă decât cea română, atunci nu știu ce să zic. Oricum, numai bine vă doresc, până data viitoare când ne vom reîntâlni, multă energie pozitivă, multă căldură în suflete și, ca de obicei, să fiți iubiți, dragilor.